Știi că ești un mare scriitor atunci când numele tău devine adjectiv. Cum am putea descrie ceva drept kafkian dacă nu l-am fi avut pe Kafka? A scris Robert Schnackenberg în anul 2017 în cartea sa Viața secretă a marilor scriitori, apărută la editura Art 2017. De fapt, nu de puține ori, situația lumii noastre este catalogată ca fiind de tip kafkian, pentru că în multe limbi, cuvântul kafkian a ajuns să descrie o situație absurdă, de coșmar și suprarealistă. Născut într-o familie de evrei așkenazi, în anul 1883, Franz Kafka a fost unul din cei mai influenți scriitori ai secolului XIX și a devenit cel mai citit autor de limbă germană. Scrierile lui și stilul lui i-au influențat printre alții pe Albert Camus, Jean-Paul Sartre, Georges-Louis Borges sau Gabriel Garcia Marquez. Scrierile lui au fost dominate de firea lui hipersensibilă, suferind adesea din cauza insomniei, ipohondriei și mai ales din cauza anxietății sociale. Deși Kafka își transpune visceral nevroza pe hârtie și transmite starea sa de anxietate cititorilor săi, acesta nu este însă un scop în sine. Perspectiva prin intermediul căreia el și personajele sale experimentează lumea, viața și societatea este cea care este cu adevărat valoroasă și care îmbogățește literatura în întregul său. Felul prin care el ne ajută să percepem atmosfera atât de particulară a situațiilor de viață este ceea ce face din nevroza lui Kafka o experiență literară inedită, puternică și necesară. Astfel, într-una din zile, Franz Kafka a întâlnit în parc o fetiță plângând. Își pierduse păpușa. Au căutat-o împreună, dar fără succes. A doua zi au căutat iarăși, dar cu același rezultat. În cele din urmă, Kafka îi spune fetiței că păpușa îi lăsase prin intermediul lui o scrisoare. Te rog, nu fi tristă, am plecat într-o călătorie să văd lumea. Așa a început o poveste fascinantă. Scriitorul îi citea fetiței scrisorile aventuroasei păpuși, iar ea le găsea adorabile. Într-o zi, Kafka i-a adus fetiței o păpușă nouă. Nu arată deloc ca păpușa mea, a spus micuța. Mesajul penultimei scrisori a păpușii. Călătoriile mele m-au transformat. Un an mai târziu, Kafka a murit. Peste ani, fetița, devenită tânără femeie, a găsit o ultimă scrisoare în interiorul păpușii primite de la Kafka. Tot ce iubești în viață, probabil vei pierde, dar la sfârșit, dragostea se va reîntoarce într-o altă formă. Semnat Kafka. O lecție despre pierderile vieții? Poate. Da, concepția de viața lui Kafka, influențată și de Freud și Nietzsche, este dominată de angoasa existențială, de sentimentul înstrăinării, de spasmele nevrotice ale conștiinței și este una specifică modernismului. Introvertit, de un realism dus uneori la extrem, uneori chiar fatalist, el insistă pe ideea că omul își asumă de unul singur propria existență și asta îl sperie. Cei care i-au urmărit opera au observat că numele lui Dumnezeu nu apare niciodată, ci apare uneori ideea de cuvânt, de lege. Dumnezeu nu se descoperă niciodată în opera lui. După observarea zbaterilor inutile și uneori chiar absurde, înțelegerea lui, desigur nefinalizată, a fost că omul singur nu poate. Posibil dacă nu l-ar fi răpus în cele din urmă tuberculoza, în 3 iunie 1924, la doar 40 de ani, finalitatea introspecției l-ar fi condus, probabil, spre Dumnezeu. Dacă, evreu fiind prin naștere, ar fi deschis scrierea sacră a Scripturilor, ar fi putut descoperi frumusețea providenței divine, că viața chiar merită trăită și are sens, că pentru criza existențială Dumnezeu este singurul care are soluția. Căci eu știu gândurile pe care le am cu privire la voi, zice Domnul, gânduri de pace și nu de nenorocire, ca să vă dau un viitor și o nădejde. Urmărește top 7 lucruri din Biblie despre providența lui Dumnezeu, cu Opinia Production.